Zice-se că trăia odinioară pe lume un tăietor de lemne tânăr și sărac pe nume Nihati. Își ducea zilele sus pe munte într-un bordei din adâncul pădurii, împreună cu bătrâna sa mamă, iar printre oameni cobora numai rare ori, când îl mânau nevoile. Într-o dimineață, pe când Nihati străbătea un luminiș cu securea pe umăr, zări deodată ceva negru ca o funie încolăcit în jurul unui copac. Se apropie cu băgare de seamă și mare-i fu uimirea văzând că la rădăcina copacului zăcea o fată nespus de frumoasă, cu ochii închiși și obrazul palid ca luna. Ceea ce îi se păruse lui că e o funie erau chiar cosițele ei lungi și negre ca pana corbului, înnodate strâns pe după trunchi. Pe chipul gingaș al fetei se întipăriseră slăbiciunea și suferința. Nihati se grăbi să-i desfacă legăturile și căută să o aducă iarăși în simțiri. Fata scoase un suspin adânc și ploapele îi se zbătură încetișor. Atunci Nihati îi grăi cu blândețe. Ce nenorocire ți s-a întâmplat, copilă dragă? Spune-mi, cum ai ajuns aici și pentru ce ai îndurat asemenea chin? Nu vrei să vorbești. Prea bine. Înțeleg că la mijloc trebuie să fie o taină. Dacă e așa, nu o să mai stărui. Mă bucur că am putut să-ți vin în ajutor. Rămas bun, fată dragă. Stai, îndură-te. Nu mă lăsa singur aici, în mijlocul pădurii, pradă jivinelor. Îngăduie să vin cu tine. Fii fără teamă. N-am să te las. Dar spune-mi cel puțin cum te cheamă. Mă cheamă Kumasumi. Dar mai mult să nu mă întrebi, o binefăcătorule, că nu-mi stă în putință să-ți răspund. Fie, n-am să te întreb nimic. Nu vreau să stulburi inima. Te voi duce în coliba mea. Suntem oameni săraci, dar bătrâna mea mamă te va îngriji cu tot drag. Trecură astfel mai multe săptămâni. Kumasumi se înstrăveni repede, prinse puteri și începu să dea ajutor cu mare hărnicie la trebile gospodăriei. Mama flăcăului se vădea tare mulțumită de sprinteneala și sârguința ei. Într-o zi, pe când fata era dusă după apă la izvor, bătrâna îi spuse feciorului: Fiule, scăpând-o pe fata aceasta de la pieire, ai săvârșit nu numai o faptă bună, dar mi-ai adus în casă o mângâiere și un sprijin. E blândă, șfioasă, ca o căprioară. Vorbește cu mare dulceață și cuvință, iar la hărnicie nu o întrece nimeni. Pe lângă toate acestea, e chipeșe cum rar am văzut. Sunt fericit, măicuță dragă, că am putut să-ți fac bucurie. Fie ca această făptură să-ți însenineze viața. Ei, fiule, viața mea se scurge tare grabnic. Nu voi mai face multă vreme umbră pământului. Într-o zi vei rămâne singur. Totdeauna m-am frământat întrebându-mă ce vei face atunci. Cine îți va pregăti merinda? Cine te va premeni? Cine îți va spune o vorbă bună? Dar acum sunt liniștită. Te gândești cumva să o iau de soție pe Kumasumi? Da, fiule, soarta ți-a trimis-o și de-i colinda lumea întreagă, n-ai găsi alta mai potrivită. Va fi lumina zilelor tale și reazim de nădejde în viață. Așa îmi spune și mie inima, măicuță, căci trebuie să-ți mărturisesc. De când ne-a pășit pragul, mă simt ropit de farmecul și de gingășia ei. Da, oare crezi că ea se va învoi? Cât despre asta să nu te îndoiești. Cu toate că nu arată fățiș, eu am simțit de mult că ești drag. Am să-ți dau însă o povață. Înainte de orice, stărui să-ți dea în vileag taina acelei întâmplări ciudate din pădure, căci două făpturi care se unesc pentru tot restul zilelor nu se cade să-și ascundă nimic una alteia. Și în curând,
plin de sfială și de tulburare, Nihati își deschise inima înaintea frumoasei Kumasumi. O, Kumasumi, când îți privesc chipul gingaș ca florile de prun primăvara, mă simt parcă plutind ca o pasăre. Ochii tăi au limpezimea fântânilor și sunt luminoși ca razele de lună. Ființa ta e plină de bunătate și blândețe. Primește să-mi fii soție, Kumasumi. Îți voi fi credincios până la moarte. Și eu îți port în suflet chipul, precum și însușirile alese, bunule Nihati. Ești netemător, chipe și vrednic. Pe lângă toate acestea, îți datorez adâncă recunoștință. Nu-mi datorez nimic, Kumasumi, căci am făcut doar ceea ce trebuia să fac. Te rog însă fierbinte, spune-mi, care a fost pricina pătimirilor tale de atunci? Îți cer asta pentru că între noi doi nu se cade să mai rămână nicio taină. Într-adevăr, n-ar trebui. Și sunt cu atât mai îndurerată, fiindcă nu-ți pot mărturisi nimic. Taina aceasta trece dincolo de legile omenești, Nihati, și dezvăluirea ei ne-ar spulbera fericirea. De vrei să te încrezi în mine, ca și până acum. Voi fi soția ta. Dacă nu, oricât de greu mi este, voi pleca încotro mă mânăursita. Nu, Kumasumi. Vei rămâne lângă mine și vom trăi în tihnă. Nu te voi mai întreba niciodată nimic, căci privirea ta luminoasă și blândă îmi e cea mai scumpă chezășie. Și iarăși mai trecu o vreme. Nihati și Kumasumi trăiau în deplină înțelegere și fericire. Tăietorul de lemne pleca în zor la munca lui plin de voioșie, iar în amurg tânăra soție îl întâmpina cu iubire, vădindu-și unul altuia prețuire, supunere și gingășie. Dar iată că într-o zi, pe când Kumasumi era dusă la izvor, bătrâna mama lui Nihati îi grăi feciorului astfel: Fiule, spune-mi, ești pe deplin mulțumit de firea și purtările soției tale? Doar ai putut vedea tu însăți. Mulțumit e un cuvânt prea searbăt. Mă simt copleșit de atâta noroc și de atâta pace lăuntrică. N-aș fi vrut, fiule, să tulbur această pace, nici blândei Kumasumi să-i cășunezi vreun rău. Însă tare mă zbucium și iată nu mai pot să tac. Mă năbușesc spaima și nedumerirea. Dar ce s-a putut întâmpla? Ce umbră îți întunecă sufletul? Vorbește! Iată ce se întâmplă. Tu știi că bătrânii au somnul scurt și neliniștit. În vreme ce tu dormi adânc după osteneala muncii, eu veghez ceasuri întregi pe întuneric cu gândurile mele, astfel că știu tot ce se întâmplă în casă. Află dar că adeseori în nopțile fără lună soția ta se scoală binișor de pe rogoșină, se furișează afară ca o umbră, întorcându-se târziu înaintea sorilor. Ciudat, foarte ciudat. Unde ar putea oare să se ducă? Știi bine că jur împrejur se întinde pădurea și nu se află nicio așezare omenească. Știu, băiete, știu. De aceea, vezi, teama și nedumerirea îmi scurmă inima. E bine, chiar acum, pe loc, am să o cercetez. Am să-i cer să spună deslușit unde anume se duce. Asta să nu faci. Cunosc eu mai bine decât tine de băcia femeilor. Ar putea să tăgăduiască, să spună că am visat eu, ori să născocească vreun neadevăr. Mai degrabă stai la pândă într-o noapte, fără să simtă Kumasumi, și ia-te pe urmele ei. Nihati urmă întocmai sfatul bătrânei. În cea dintâi noapte fără lună se prefăcu a dormi adânc și când Kumasumi se strecura afară din colibă, porni tiptil după ea. În pădure domnea o beznă adâncă și Kumasumi pieri din ochii lui ca o nălucă. Tăietorul de lemne încercă să se călăuzească după foșnetul frunzelor. Ia parcă aud pașii ei de căprioară în frunzișul uscat. Dar încotro se îndreaptă. Încolo. Mă nu, în partea cealaltă. Să ascult mai bine.
Se îndepărtează. Dar nu e vântul care suflă în crengi. Unde o fi peritoare? Unde? Mai rătăcim zadar, Mihatele, Mihati, întoarce-te! Întoarce-te, Mihati! Cine mă strigă? Cine sunteți voi? Mihati, întoarce-te! Nu e nimeni. M-a înșelat auzul. Vântul fluieră prin scorpuri și face frunzele să freamăte. Da, se întețește vicleanul. Se deslănțuie furtuna. Trebuie să o caut. Să o caut. Ce se va face o făptură ginga și caia în mijlocul stihiei? Înlături crengi ficuitoare, brațe de arbori. Nu mă puteți opri! Hei, Kumasumi! Unde ești? Răspunde! Kumasumi! Nihati înainta cu greu, dar plin de îndârjire prin codrul răvășit de furtună. Ramurile îi biciuiau fața, îi sfâșiau veșmintele. Deodată, la lumina orbitoare a unui fulger, văzu înainte o matahală, o făptură uriașă care îi tăia calea. Cine ești, cumplită plăsmuirea nopții? Și ce vrei de la mine? Dar tu cine ești, târpitura? Și de ce hoinărești prin codru în puterea beznei? Sunt Nihati, tăietorul de lemne și îngau soața, pe buna Kumasumi, care s-a rătăcit prin desișuri. S-a rătăcit, spui? Dacă e așa, lasă-o să-și afle singură calea. Întoarce-te la sălașul tău, făptură nesocolită. Nu, n-am să mă întorc. Mi-e dragă Kumasumi și o voi căuta până la capătul puterilor. Puterile tale este o gânganie. Și dacă vreau, te strivesc sub tălpi. Întoarce-te cât ești în cădeafă. Kumasumi se supune voinței mele. Pleacă-ți spun! Minți! Kumasumi e soția mea iubită. Nu mă poți opri să o caut. Nu pot? Zici că nu pot? Nihati rămase multă vreme fără simțiri. Se desmetici abia în faptul zorilor și se târâ sleit de puteri până la colibă, unde o află pe Kumasumi ghemuită pe rogojină, ca și cum ar fi dormit adânc întreaga noapte. Buimăcit, îndurerat și mânios, Nihati o deșteptă, cerându-i să lămurească întâmplările acelei nopți. Cu ochii înlăcrimați și glas mâhnit, Kumasumi răspunse. N-ar fi trebuit să faci asta. Bunul, dragul meu, Nihati. Zadarnic te-ai luat după mine, căci n-ai făcut decât să-ți sporești suferința. Dar voiam să aflu. Și apoi cum să te fi lăsat singur în vigilia aceea grozavă? Îți înțeleg nedumerirea și zbuciumul, dar vai, nu mi-e dat să te alin, căci nu pot să-ți dezvălui încă nimic. Încă nu. Mi-e greu să îndur tăcerea, neliniștea, taina care te înconjoară. Știu, dar dacă aș vorbi acum, mi s-ar întâmpla o mare nenorocire, iar suferința ta ar fi atunci fără leac. Fii răbdător, Nihati. Va veni ziua când vei afla totul. Până atunci încrede-te cu tărie în mine, căci n-am decât o singură dorință, să te văd fericit. Trecură astfel săptămâni și luni. Veni vremea ca blânda Kumasumi să aducă pe lume un prunc. Înainte de aceasta, ea îl chemă la sine pe Nihati și îi spuse: Dragul meu, te rog fierbinte să-mi îndeplinești o dorință. Ridică în jurul colibei un gard înalt de trunchiuri, prin care să nu se poată zări nimic. Apoi tu și maică ta plecați dincolo de gard și lăsați-mă pe mine singur aici. Așteptați fără îngrijorare până voi ieși eu însă cu Odras în brațe. Prea bine, așa voi face. Totuși nu înțeleg de ce este nevoie să... Nu întreba, Nihati. Aceasta e cea din urmă taină.
Dacă îmi vei îndeplini dorința, totul se va sfârși cu bine și vei afla întregul adevăr. Nihati făcu întocmai. Înălță în grăditura de trunchiuri și începu să aștepte. Dar trecu o zi, trecură 2, 3 și Kumasumi nu dădea niciun semn. Nihati își stăpânea bărbătește neliniștea, însă bătrâna lui mamă prinse să se văicărească. Tare sunt îngrijorată, fiule. Zilele trec și Kumasumi nu dă niciun semn de viață. Mi-e teamă să nu îi se fi întâmplat ceva. Nu-ți face gânduri negre, măicuță. Știi bine că ne-a cerut să stăm liniștiți până ce ne va deschide ea însăși. Așa o fi, dar eu nu pot să-mi alung teama și presimțirile. Dacă e în primejdie, dacă are nevoie de ajutor. Orice ar fi, n-am să-i încalc porunca. Fiule, eu nu-ți cer să intri acolo, dar scopește măcar o găurică în zaplas, ca să putem vedea ce se întâmplă. Ce rău poate să fie în asta? Înduplecat de stăruințele bătrânei, Nihati scobi o găurică în gardul de trunchiuri. Dar abia își lipi ochiul să vadă ce se petrece înăuntru, că scoase un țipăt de uimire și de spaimă. Nenorocire, vai mie! O soartă nemiloasă! Ce este, fiule? Ce ai văzut acolo? Privește numai! Ce cumplit! Valeu! Un șarpe uriaș și între inelele lui ține un prunchi copilul tău, Nihati. Îl va ucide, îl va înghiți. Aleargă sări în ajutor! Cuprins de fiori, Nihati sfărâmă poarta îngrăditurii și dădu buzna înăuntru. Dar, spre uimirea lui, acolo nu o găsi decât pe Kumasumi, care cu fața înlăcrimată își strângea pruncul la piept. Iată-ți feciorul, Nihati. Cât e de voinic și de frumos. Sunt fericit, Kumasumi. Dar șarpele acela uriaș, unde a pierit? Doar l-am văzut cu ochii mei. Nu te-ai înșelat, Nihati. Ascultă și vei înțelege totul. Acum pot să-ți spun, căci prin echibzuința ta mi-ai năruit nădejdile și ți-ai spulberat ție însuți norocul. Eu sunt o zână, Nihati, zâna lacului albastru din munți. Trăiam acolo ca într-un vis fericit, împresurată de vietăți gingașe. Dar într-o zi am atras asupra mânia stăpânului munților. E un duh plin de răutate și viclenie. Marea lui desfătare e să ucidă păsări nevinovate. Într-o zi, pe când dormea, i-am aruncat în valuri arcul și tolba cu săgeți. M-au osândit atunci să-mi duc zilele sub înfățișare de șerpoaică. Și numai dacă un pământean mă va lua de soție, fără a încerca vreodată să-mi afle taina, să pot fi izbăvită de vrajă. Iar eu am stricat totul. Nevrednic, nesăbuit. Iertare, Kumasumi. Nu, eu sunt toată pricina nenorocirii. Eu cu bănuielile mele, cu neliniștea mea. Pedepsește-mă, fiule, ți-am întunecat viața. Ce rost mai are acum să vă învinuiți? Așa ne-a fost urzita, și mie și vouă. Rămâneți cu bine. Mai stai, Kumasumi. Te rog fierbinte. Nu, nu-i cu putință. Se apropie clipa când mă voi preface iar în șerpoaică. Trebuie să mă ascund în apele lacului. Ai grijă de fiul nostru, Nihati. Voi avea mai mult ca de sufletul meu. Dar mă gândesc, cu ce-l voi hrăni oare cât va fi mic? Nu avem măcar o capră cu al cărui lapte să-și țină zilele. Iată cu ce. Nu înțeleg. Ce-i bulgărașul acesta albastru? Nu întreba, Nihati. Îi va ține loc de orice hrană, fii fără grijă. Bun rămas. Kumasumi, zâna lacului, pieri iute din ochii tăietorului de lemne. Plin de jale, Nihati își îndreptă toată dragostea asupra micului Botaro, căci așa-i pusese numele feciorului său. Botaro creștea gungurind în leagănul său. Drept hrană,
Tatăl și bunica îi dădeau din când în când fărâma aceea sinilie cu limpezim de nestemată și cum i-o apropiau de buze, copilul se liniștea ca prin farmec. Dar iată că bulgărașul albastru se micșoră, până se cătui de tot. Botaro începu să plângă de foame, slăbind și ofilindu-se. Desnădăjduit, Mihati se duse pe malul lacului din munți și începu să o strige cu mâhnire pe Kumasumi. Kumasumi! Kumasumi! Peste câteva clipe, din adâncuri se ivi un șarpe uriaș. Te-am auzit, Mihati, și am venit în grabă. Ce este? I s-a întâmplat oare fiului nostru ceva? Nu Kumasumi. E încă teafăr, dar sunt amarnic de îngrijorat, căci bulgărașul albastru pe care mi l-ai lăsat a secătuit. Micul Botarou plânge de ți se rupe inima. Nu am cu ce-l hrăni. Dragul meu copil, va trebui să fac și asta pentru tine. Ce vrei să spui? Nu înțeleg. Află, Mihati, că bulgărașul albastru nu era altceva decât ochiul meu drept. Privește, nu vezi locul gol și stins? Acum ți-l voi da și pe cel stâng. Să îl duce. Nu-i cu putință. Jertfa e prea mare. Rămâne oarbă. Pentru o mamă nicio jertfă nu-i prea mare. Da, voi rămâne în beznă, dar gândul la fiul meu va ține locul luminii. O singură rugăminte am. Știu că ești sărac, dar cumpără de undeva un clopot cât de mic și pune-l aici pe malul lacului. Sună-l în fiecare dimineață și n-a sfințit, ca să știu când răsare și când apune soarele. Și așa, cu prețul acelei jertfe fără seamăn, micul Botaro viețui și crescu, ajungând un băiețandru frumos și voinic. Era harnic și ascultător, însă adesea rămânea pe gânduri, frământat parcă de întrebări ascunse. Mai cu seamă în zor și în amurg, când tatăl mergea la malul lacului, făcând să sune micul clopot, Botaro îngâna. Tată, spune-mi, ce făptură poate mângâia mai blând ca zefirul și poate cânta mai duios ca privighetorile? Ce făptură poate iubi mai adânc decât iubesc crizantemele, raza de soare, și poate dărui mai împăcată liniștea decât aceea a lacului luminat de lună? O singură făptură, fiule. Tată, unde este măicuța mea? O, Botaro, m-am temut că va veni clipa aceasta. De ce te-ai temut? Spune-mi, mama mea a murit? Nu, băiete, dar adevărul e mai crud. Oricât ar fi de crud, spune-mi-l, tată, vreau să-l cunosc. Fie, atunci ascultă. Într-o dimineață, pe când pornisem la munca mea, cu securea pe umăr, De ce nu mi-ai spus mai de mult toate acestea, tată? n-am vrut să-ți îndurerezi inima, copile. Dar ce faci? Încotro pornești? Mă duc acolo pe malul lacului albastru să-mi văd mama. O, Botaro, bietul de tine! Dar nu vei vedea decât un șarpe mare de apă. Pe nedrepta o sândit-o stăpânul munților, dar orice înfățișare ar avea nu-mi pasă. E mama mea și a făcut pentru mine cea mai grozavă jertfă. Prea bine, fiule. Atunci te voi însoți. Kumasumi! Măicuță Kumasumi! Buna mea, măicuță! Botaro, fiul meu, îți aud întâia dată glasul, dar nu mă pot înșela.
Ce bucurie copleșitoare! Măicuța mea dragă, măicuță. Nu-ți pot vedea chipul, dar îți simt pe creștet palmele ca două frunze vii. Îți mulțumesc, copilul meu. Dar spune-mi, înfățișarea mea nu te sperie? Nu, nici de cum, măicuță. Nu te mai gândi la asta, măicuță. Ești bun, dar simt picurându-mă strop fierbinți. Sunt lacrimile mele. Lacrimile tale, lacrimi. Ochii zăresc. Văd iarăși. Mamă. Te văd, Botaro. Mamă. Lacrimile tale mi-au redat vederea. Mamă. Cât ești de frumos, de mândru. Un tremur ciudat mă stăpânește. Kumasumi, dar nu înțelegi. Ești iarăși tu, cea de odinioară. Privește-te în unda lacului. Cât ești de frumoasă, măicuța iubită. Vraja s-a destrămat. O clipă binecuvântată. Dragostea ta, Kumasumi, și jertfa ta, îngemănate cu iubirea fiului nostru, au săvârșit aceasta. Kumasumi cu soțul ei și cu fiul lor, Botaro, ani îndelungați în tihnă și fericire, dăruindu-și unul altuia toată căldura inimii. Iar povestea lor, povestea acelei neuitate jertfe și iubiri, a înfruntat veacurile până astăzi.